5 ani, nerăbdarea dumneavoastră crește pentru că Moș Crăciun se apropie. Cred că fiecare dintre voi aveți pentru Moș Crăciun o poezioară, o întrebare, știu eu, ca să primiți ceva din partea lui. Mulțumim cu această ocazie Primăriei Bacău, care a sponsorizat această sărbătoare pentru Moș Crăciun. Mulțumim tuturor celor care, cu mult, cu puțin, din puținul dumnealor sau poate din bunătatea dumnealor, au reușit să sponsorizeze o parte din activitățile acestui an prin cele două proiecte câștigate, unul pe linie sportivă, unul pe linie culturală. Nu în ultimul rând firmei Dedeman și firmei Elmet, care au sponsorizat premierea activiștilor din anul 2014 și țin să anunț publicului că o mare parte din cei care veți participa la Iași, la pregătirea de la Popice, deja din partea firmei Dedeman, este plătită sala. Respectându-vă nerăbdarea, vă mulțumesc că ați avut curajul să mă ascultați. Vă doresc încă o dată multă sănătate și să vină Moș Crăciun! Moș Crăciune! Moș Crăciune, ești așteptat! Dar n-are zăpadă! O venit cu 4x4! Dar poate e surd! Haideți! Hai să primim cu aplauze! Haide, Moș Ocupație! Să trăiți bine! La mulți ani! Să trăiți, moșule! La toată lumea cu noroc! Sărbători fericite! La mulți ani! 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 Parcă te cunosc eu pe undeva. În pădure? Da. Ești sănătos toți. Și matale, ești culturalul aici? Ești angajat aici? Să rămână. Să fii sănătoasă și băiați. Am mai îmbătrânit cu un an de Benghei și mare de Mișele. Cremă. Ce mai faceți? Mi-era dor de dumneavoastră. Copilașii, ia să vadă. Crăciunița mea săraca, o întreba de voi. Mulțumesc, mulțumesc. Să știți că e cam departe drumul la Pune, foarte, foarte departe. Dar de dragul dumneavoastră eu am venit și ieri am fost aici, dar nu era nimeni. Am pregătit bradul, l-am făcut frumos cu Crăciunița și am plecat. Și mi s-a spus că abia azi veniți ceva. Și uite că am venit cu Crăciunița din nou să vă facem cadouri, să vă urăm sănătate, fericire, mulți ani, să fiți toți iubiți, să câștigați la loto, la bingo, să aveți noroace, pensiile mari. Fiți sănătoși. La noi, la Ponea, nu este pensie. Noi mâncăm zăpadă cât vrem. Da. Aici e altfel la noastră în țară. Doamna Popa, uite, să rămână. Doamna Popa. Uite Crăciuniță și în jurul nostru. Ia uite ce frumusețe de copii frumoși. Ia-ți treabă dacă au fost cuminți. Ați fost cuminți? Bravo, vezi Crăciuniță? Vezi că-s cumință, nu ca la noi. Sane am lăsat-o cu renii, chiar în față la Bistrița aici. Le-am dat să mănânce vreo 6 metri cu de gheață și îți liniștiți. Dacă vă duceți la ei, să nu vă apropieți tare de ei, că ăia 6 rene de mață. Să nu de ei cu piciorul, cu coarnele. Trebuie să fiți cuminți și bravo, tare sunteți frumoși. Tu. Ia uite ce e aici, unul și unul. Dragi moșului, dragi moșului, ia uite ce filmări, ce lume, ce
Doamne, bine v-am găsit încă o dată, vă zic, din toată inima. Și la noi, la Punea, trebuie să știți